Hai, sări! Uite că a reușit! Hai! Pingu cu BMX-ul. Uite-l, a reușit. Pingule, îmi ții telefonul să pot să urc și eu. Hai, dar filmezi bine, bun? Da, da. Dă-mi ca să filmez, hai, da! Minu se duce încolo ca să vrea ambii să sară. Primul, cine este? Darius. Hai da, Darius, hai da, dai, încet, dai și a sărit. Următorul este Minu, dai, sară și merge și... Puțin. N-a sărit până la capăt. Vine Darius. Uitați-l pe Gabi, vine Darius și trece și a trecut. Și-a rămas un șlap acolo. Minu, vine Minu, hai da Minule. Hai da Minule. Dai Minu, hai că poți Minule. A trecut și Minu în sfârșit. Bravo Minule, hai ține tu ca mai eu, hai. Acum Pingu. Ce sare, uite, vine Darius, ridică într-o roată și nu reușește. Că n-am urcat eu. Păi, vine Pingu, ăsta reușește, sigur reușește. Hai da! Hai Plopene! Pingu! Hai Plopene, bravo Plopene! Vine Pingulețu și reușește! Pingule, vino filmează și tu! Ha? Plopene, vino filmează și tu! Vii? Ai dat? Dai. Pingu a reușit numai până la jumate. Cosmin vrea să urce și numai până la jumate. Păi mai aveam și eu, cred că 18. Pingu și reușește Pingu! Asta-i, bă! Hai, du-te, fă o schemă de-a ta la colț acolo. Am mers pe repede! Ce mă, că am mers pe repede! Bă, pot să sar și eu? Du-te! Da, sari! Du-te odată! Bă, dar când mă ridic pe alea, nu mă duc încolo. Hai, Pingu! Hai! Șufetele! Șufetițele! Uite, filmează-mă! A fost Pingu, ce? Mică de la mine în drum. Am reușit, hei! Ce filmați pe Pingu care și-a lăsat BMX-ul jos? Ce faci, mă? Ramp acolo? Mă, dar nu, Pingule, uite că aici e și mai mare. Ce facem acolo? Sărim? Exclusiv. Rotele. Filmează-mă pe mine! N-a probleme, pune pauză. Dacă reușesc, hai să facem și aici. Hai, da!
M-am lovit roțule de la picioare. Am făcut pană. Uite-l pe ăsta vrea să jucă numai în video. Uite cât e de prost. Uite-l. Mai e un prost. Ioi, pingule. Pingu. Uite, vine Pingu și se lovește. Și vine Plopeanu cu X-ul lui. Wow, se ridică. Wow. Și vine o mașină mare. IZB. Care Severin România 25 IZB. Oh. Haide, Plopene, urcă pe aici. Și urcă, reușește și-ți dă nas. Bă, nu fi nebun. Vine Pingu. Haide, Pingule, haide. Uite, nu vine coaie. Noroc cu tău. Uite și ăsta vine pe lângă. Wow, uite, reușește. Bă, nu mai veniți, am zis să nu mai vin prin video ăsta. M-am speriat, de-aia n-am putut, idiotule. Da. Haide. Ăla a fost un prost și am țipit pe el. Te rup coaiele. Se rup coaiele. Pingu. Hai da, sări pe acolo. Aș vrea să fiu urcat acolo. Uite, Pingu. Wow. Și prostul ăla. Și uite, urcat. Ha? Uite, acum Darius vrea să urce, dar nu poate.